Salut! Bună seara! Eu sunt Dragoș. Eu sunt Emanuel, încântat. Îmi pare bine să te cunosc, Emanuel. Câți ani ai? Am 16 ani. Ce timbru are. Vin din Constanța, Nazarcea. După cum ai intrat în scenă, bănuiesc că ești nevăzător, nu? Da, eu sunt nevăzător din naștere. Mamă, dar cum se mișcă, nu greșește nimic. Fantastic, mi se pare. Mișto, foarte fain. Pe mine mă șochează că nu greșește niciun buton, nu se încurcă cu nimic, e totul... Da, dar uite-te de cât de concentrat e. Și tu mai repede. Ce mișto. Băi, băiatule! L-am ascultat pe Emanuel și în timp ce cânta îmi imaginam un băiat care a venit legat la ochi să facă spectacol. Gândiți-vă la imaginea asta. Că practic el a venit legat la ochi. Eu în fața momentelor de genul ăsta, când, nu știu, mă lasă total fără niciun cuvânt, pot doar să mă bucur alături de concurent și să-l răsplătesc cu cea mai bun. Pentru Emanuel, Vă mulțumesc din suflet! Emanuel, eu sunt Andra. Mă bucur că am apăsat acest buton și că am putut să-l fac fericit.